I told you because for part 2, because I need to get 10 likes and 5 subscribers. So now part 2, the baby. So let's do it. First, but here you have like a thing. This is my first time opening. I never had this. Never in my life. No way. No way. I have a freaking real boo. I wish it was like a secret or like royalty or something. Please. You get a seat first. What is it in 3, 2, 1? We got a la boo boo. We got a la boo boo. We got a la boo. Stai să vezi, fii atent, m-am dus să iau apă. A little bit, wait. 2 ape, alea au fost ieftine, au fost 80 de bani de-ai lor. Și 2 cupe de șerbet, adică din ăla, ca înghețata, da? Dacă era șerbet, 10 euro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Mică, jur! Deci am zis bine, bro, am schimbat bani și că mi-am dat seama de fapt echivalentul. Și trainingul la fel, cu 150 de euro, am zis, fratele meu, te rog frumos. Da, bine, minunate, luxul ăla, știi? Și orașele, și plajele, și hotelul, totul e lux, știi? Dar ce aglomerație acolo, în Patung, în centru. Mașini, titicare, look at this. animăluțe pe stradă. Like, bro, how could it be freaking space one? Toți masculii rujați și împăiați, de zici că... Like, bro, where does it says freaking Pop Mart? Deci că mie nu se întâmplă să mă prăjești I don't understand. Mă vezi în poze. Bă, sunt caracu. Am stat, cred că o jumătate de oră. Așa, mă, știi, astăzi, că dimineața era retrasă și la prânz v-am trimis, era toată înapoi, știi? Și apa minunată, dacă sunt oraș, știi, trebuie să ai grijă, ape calde, știi? Just don't trust Thailand. No, Thailand, this like city Phuket stuff, don't go there. No. If you want to get a labubu, it's a freaking fake one. From where this doesn't have to be here. It's a freaking fake one. Bro, look at his freaking eyes. Look at his eyes. Look at his blush. Look at his head. It's freaking turning. Și ca să crești să vezi și tu că știi că nu se întâlnește omul în Europa, se întâlnește omul în Thailanda. It would be like so good. Prietenii noștri din Franța, mai țineți minte? Aia, medii stomatologi. Chițu și cu nevastă ta. Sunt la 7 km de noi. No. Da, față! Că noi încep la ei, știi, că la ei mai este, la noi este foral, la ei este liniște. Și poți să intri liniștit să faci baie. Yeah. Here the stupid brain rock. Mai rău decât sunt. Acum mă duc și cu planificări și cu tot ce aveam. Mă, nu este foarte cald, este o temperatură de 31 de grade, 30. Bye. Ok, astăzi a fost, nici n-a plouat. Bye, guys, sorry.